salutare lumea, un nou episod în care vreau să sărbătoresc de 1 iulie ziua copilului. O să mă distrez la ora 5, o să mor cam de dar pentru această zi foarte importantă o să jucăm un joc pe nume The Escapist. Ce dai pe la tată? Nu mă dați în judecată. De-aia eram pentru ocazia asta. Sau să scăpăm din... Vreau să stai. Așa. Este mai ușoară închisoare. Am doar haine de polițist, o haină de polițist. O purculiță și două alte cuțite. Deci mereu mă sper că intenție foarte nouă când mă apare biletul ăsta. Am puțin înălată că filmeze, dar să ne prezentăm la roșu. Trebuie că citiți locul de la afară. Deci de ce mă voi n-am nou nimic că scap în Pakistan. Dar mă întorc după ce fac toate itemurile. Bine, sunt aici scurtând video pentru dația mare. Foarte timpul nostru liber. N-am văzut! Bine, mă duc în zona asta verde pentru că sunt sniper. Dar tu ai făcut-o cu ei. Am nevoie de ceva de mâncare. Dar repede-mă de magazinul! Dar e ceva ce să dăm să tata? Nu bine. E serviciul din spațiul. La care se păream. Serviciul ăsta e cel mai bun. Deci nu-l dați în bară. Că cu ăsta scăpați, în loc să vă bateți cu un poliție și folosiți serviciul ăsta. Foarte nu, curcanii. Curcanii nu înseamnă polițiști. Asta am nevoie de patru. Mă văd acum am picat și atunci am picat de bine. Dă-te-mă! Bătați-mă! N-a distrus.
bem-vindo, vocês parem de já vamos. Deci capacitate singură. Zici capul, nu uitați-vă, deci ies pe aici, dar nu mi face voi să stai gatul. Nu face să-mi pregătesc. Uite-te-vă, stai gatul. Dar nu pot să fac ideea iar o sunt ca să-mi pun rațelor. Nu vreau să fac asta? Am văzut de bine. Nu pot stai asta, nu stai. Ce cătare. Merge. Ora de masă! Este modul ca de masă, că am terminat prea mult. Acum asta puțin simplu, vezi că ce lumii. Stai ce mai bine o chestie? Nu mai bine de chestie. Dar deci vred, fac că nu ți-am eu nevoie. Stai că e de plastic, că de ziua de cum așa avea nevoie, da, bine. Lasă mai bine. Frumoasă, da, nu foarte scuțită. De timpul nostru liber putem scapa. Dați planul de rezervă. Stai. Planul de rezervă asigurat, e gata. N-am bani. Nu pot să fac ce altă. Nu știu cine este albă. Deci tu. Nu știu. Să nu mă prinde ăsta. Nu știu că sau. Bă, stai că să nu știu. Da. O fac rată! De când mi-am făcut o rată în genul ăsta. Oprește-l, oprește-l, oprește-l! Da, nu te. Deci, ăsta iau alte, uite că taban de instant. E timpul, hai să mă duc. Cred că deja s-a întâmplat de așa mai rapid. M-am prezentat. Bă, uite ție, pe bune. Vorbesc pentru. Scuze, dar m-a căutat pe mine ideea. Dar nu de data asta. E de rău. Deci n-ați trimiteți-vă că mi-au luat ăstea. Încă ți-o venit, nu mi-au zis secretele lor. Gata! Mamma mia, ce-mi pasă mie! E timpul de evadare! Doi polițiști într-un loc sunt Gigi terminat. Dar ce editez video, deci... Eu vreau ca să editez.
chissà come se sentite subito da un film. Se non vado in terrore, te rog. Ne mai prinde di vina că văd în terror că lipsesc. Ce am încercat. Nie potrzebuję sobie brawo, tylko dawaj. Tylko nie mam potrzeby jeszcze. Mam potrzeby załadować. Podana cum să scap. M-au prins. Scap! Sunt direct! Rabie în top! Cine mai văzut ceva? 2 zile scăpai! Bye! Mâncați naibă! Mă mâncați până Cam atât în acest episod. Dacă vreți să vedeți mai multe rețete de la mine, poate îi termin ziua jocul. Ia, mai este problema dacă îmi termină din prima. Certarea mapă este asta. Mama mea se inima din piept și naiba. Dacă vreți să vedeți mapa asta, nu uitați să apăsați butonul de like. Dar deocamdată nu o să o fac. Să strângem 2 like-uri pentru acest episod. Și dacă nu cerceți, să știți că ați câte like-uri pe episod. Deci, nu uitați de like. Dacă mai vreți din The Escapist, din The Escapist, nu uitați de butonul de like. Și îmi pare rău că am editat acest video. Dar nu o să le vedeți din prima. Asta a pentru 1 iulie. În ziua copilului. Da, multe propoziții. Vreau un coment. Da, bine, bye. Nu uitați de like, vă rog, vreau să fac o serie cu